La mulți ani de ziua noastră! La mulți ani pentru că 20 mai este ziua municipiului Pitești! La mulți ani pentru că urbea noastră împlinește 622 de ani de la prima atestare documentară! Evenimentul a fost omagiat de autoritățile locale printr-o festivitate desfășurată în sala mare a primăriei. Cu acest prilej, primarul Tudor Pendiuc a decernat titlul de cetățean de onoare la trei glorii ale sportului piteștean. Este vorba de fotbalistul Ilie Bărbulescu, antrenoara de atletism Doina Anton și atletul Marian Oprea. Astăzi noi îl facem cetățean de onoare pe campionul european la fotbal, Ilie Bărbulescu. Sigur că Ilie îl știm din final, îl știm din multe meciuri, îl știm din acel meci în care aproape de la centrul terenului dintr-un șut a înscris. Este Ilie al nostru și eu mă bucur că l-avem printre noi și poate că acest moment, că de-aia spuneam că suntem binecuvântați, poate că acest moment cu gândul bun de a ceda echipa, de a vinde așa, coincide cu decenarea titlului de cetățean de onoare unui campion european. Câștigătorul cupii campionului european la fotbal cu echipa Steaua, evident. Dar este format la noi, lansat la noi, revenit la noi, Ilie Bărbulescu. El s-a născut în 1957, căsătorit și are doi copii aici prezent. Deci să fiți mândri de tatăl vostru, chiar dacă uneori v-a mai necăjit, ca așa-s părinții, mai necăjesc copiii. Și v-aș dori vouă, celor doi fiu și fiică, ca nu peste multă vreme, să nu mai fiți copiii lui Ilie Bărbulescu, ci Ilie Bărbulescu să fie tatăl vostru. Înțelegeți nuanța. Ilie Bărbulescu face parte de aceeași generație de mari jucători, alături de Cristian Speriatu, Mihai Zanfir, Radu Doi, Stancu, fiind pregătit încă de mic copil la centru de juniori FC Argeș. A luat în prima echipă în 75, evoluând în echipa piteșteană în 209 meciuri. Este o zi festivă în care cred că nu o să pot uita niciodată. Am emoții mai mari decât am avut la Sevilla. Mulțumesc primăriei orașului Pitești. Mulțumesc celor care ne-au analizat activitatea, rezultatele profesionale și au luat decizia să mi ofere titlul de cetățean de onoare al Piteștiului. Este onoare pentru mine și vă mulțumesc foarte mult! În continuare, edilul șef a premiat pentru fidelitate 27 de cupluri din Pitești. Dar așa că noi nu procedăm oricum. Noi acest plic îl dăm la casier. Și în general casierul familiei e doamnă. Primarul Tudor Pendiuc a mai lansat albumul Piteștiului ediția a doua.